O să încerc să butez de pe stick un HP vechi din 2011, un prim model de i5. Să încerc să butez un Manjaro Open Box 20. Nu știu de ce nu-mi ia din prima. Durează ceva după ce dau escape ca să intre în bootload și în setup. Așa el este puțin cam vechi, trebuie să așteptăm puțin. Am instalat deja pe el Manjaro Cinnamon. Merge. Dar este cam limitat laptopul el în sine, este cam limitat la modul, are o placă video integrată, destul de slabă. Abia reușesc să văd filmulețe HD cu el. Și sper ca pe partea de open box să miște puțin mai bine. Poate reușesc să văd și un filmuleț Full HD. Sau să văd temperaturile și toate chestiile astea. Am setat, cred eu că am setat data trecută, am setat să fie deja butabil de pe USB prima dată. Dar nu înțeleg de ce stă atât de mult, uite. Ok, stă așa de mult să încarce la început, nu înțeleg. F9, F9, USB Kingdom, ok, USB Kingdom, Open Box. Până acum se mișcă destul de bine. Se aude culerul. Ok, butăm. Bineînțeles, pe stick o să meargă undeva cu 28-29 de mega viteză maximă în citire. Cu hard disk-ul lui original, cele de 2,5 inch, undeva la 40-42 de mega maxim în citire. Deci e puțin mai... ar fi puțin mai rapid dacă ar buta de pe hard disk. 11 grade. Super. Presupun că ăsta este procesorul. Aici nu are placă de video dedicat, separat. Ok, deschidem. Mai iau același test simplu. Dacă putem folosi ca multimedia. Deci ca să deschidă Firefox-ul, deja s-a vreo 60 ceva la asta din... Am greșit ceva. Am uitat să pun cablu de net. O secundă, să punem cablu de net aici. Dă o confirmare, conexiune internet. Ok. Avem conexiune la internet. Am un F5. Super, opa, ce bine se mișcă. Ia să vedem. Nu ne dă YouTube asta. Ok, YouTube. Ok, să căutăm un filmuleț cu cel puțin Full HD. Ia să luăm iar pe Mircea Bravo. Reclame.
Ok, ia să Ce am vedem. făcut pentru anul ăsta? Să mă axez pe sănătate, știi? Adică eu chiar fac bani, fac mulți bani, știi? Și cu ce scop? De ce să mă alerg? Chiar nu înțeleg. Destul de fluent. Care ce coți aici? Dar ce cauți tu aici? Cum ce caut aici? Că e 1080 HD, foarte fluent față de HC care am făcut zile trecute. Păi nu ți e rușine, mă. E bunic, ești cu una, cu mult. Pe cum îți culmea, mă? Ca acasă nici te apropie de sarmale. Ca e că nu ți foame. Super. Sarmale, câte sarmale mănânc de la Crăciun încoace. Vreau să mai știu și eu ceva, ai voie? Din temperaturi. Ce-ți place să schimbi? Ok, deci procesorul undeva la 56%. Lenuța mă cheamă. Să zicem 60%. Trăiești. Du-te mai încolo. Dăm puțin pe mut. Tu te uiți. Ok, se aude coolerul. Avem aici și un 39 de grade, un 21, asta e super, super, HP-ul e chiar bestial. 40%. Filmulețul rulează cursiv la Full HD, nu... Nu e nicio problemă. Cred că dacă i-aș customizarea puțin Firefox-ul, scoate reclame, tot ar merge și mai bine. Dacă merge așa bine de pe stick, înseamnă că de pe un SSD ar fi super laptopul ăsta. Ia să vedem. Cam ce putem noi să deschidem ca să testăm. Nu are multe aplicații instalate în versiunea asta de Manjaro. Nu are cam tot ce ne trebuie. Avem și... Ce nu văd eu? Cum aș putea face eu să dau search? Ok, cum aș putea? Ok, acum deja începe să facă figuri. Deci cum aș putea face eu? Dau search la o aplicație aici. Ba. Fi mișto dacă aș avea aici așa un search. Și ce nu mai văd, nu văd bara aia de jos de aici, de aici. Ia uite bara. Nu știu dacă reușiți să vedeți. Uite, am aici update-urile. Bă, e frumos. Manjarul ăsta e chiar frumos. Chiar super pentru laptop, mai ales că mi arată aici temperaturi. Uite ce temperaturi bune are laptopul ăsta vechi. 41 cu 11. Sunt o grămadă de update-uri de făcut, dar cum că e pe stick live nu facem nimic. Și cum am făcut data trecută? Aha, dublu click. Adaptoruri. Adaptor și uite aici e procesorul. Procesorul în momentul ăsta e la 47 de grade. Core 1 și Core 2 e un dual core cu hyperthreading ăsta. De-aia ne arăt așa. Ok, cam asta e. E superb. Windows ăsta. Manjarul open box pentru laptopuri e superb, superb. Deci chiar îmi place, e superb.
Superb, îmi place. Mi se pare chiar gândit pentru laptopuri, chiar. Uite, ar trebui instalat pe laptopul ăsta, pe un hard disk bun și testat, pus la încercare. Ok. Cred că asta o să fac zilele următoare. O să-l instalez și o să văd puțin câteva zile cum se mișcă, ce software are și să văd dacă reușesc să fac într-un mod să pun aici un search. Trebuie un search să caut o aplicație, nu pot să stau să caut prin toate așa. Trebuie un search, scriu numele aplicației. De exemplu, dacă vreau Gparted, nu vreau să stau să caut pe aici prin setări și toate astea. Aș vrea pur și simplu să meargă. Vede placa video. Hai să vedem. Am instalat pe asta, Video Linux. Nu e Versa, e Video Linux. Ok. Hai, mă arată. Și îmi dă controllerul ăsta de la pentru toate restul. E identic cu Cinnamon, numai că are interfața de la OpenBox. În rest e identic cu Cinnamon, părțile de bani de ce. Settings, unde văzut eu sistem, hashtop. Ok, acum mănâncă ca memorie. ...1,14 giga, 13 giga. Să închidem Firefox-ul. Și scade la 600 de mega. Bă, super. Chiar super. Comparație cu Acer, cam la fel la RAM. La consumul de RAM. De pe stick, nu uitați. Dar laptopul acesta HP-ul se mișcă mult mai bine, are și temperaturi mult mai bune. E utilizabil. Ok, acesta a fost micul meu test. Un Manjaro OpenBox 20 pe vechiul meu HP 8440p. Rămâne să fac rost de un hard disk și să-l pun să-l instalez. Aș pune un SSD-ul, cred că s-ar mișca super laptopul ăsta cu un SSD-ul și cu Manjaro ăsta instalat. Mi-ar trebui doar să redea filmulețe Full HD pe un televizor. Pe un televizor, ia uite aici. Mare și aș face un fel de centru multimedia. Astfel nu mai stau cu măgăoaia de calculator aprinsă și cu toate ele. Să mă uit la filmulețe pe net sau YouTube sau chestii de ăștia ar fi perfect. Vă mulțumesc că ați stat lângă mine pentru acest filmuleț și vă aștept și data viitoare. Numai bine!